Sunt Horia Stanca, medic primar oftalmolog, doctor în științe medicale, profesor universitar abilitat în Departamentul de Oftalmologie al Universității de Medicină și Farmacie Carol Davila din București și șeful secției clinice de oftalmologie de la Spitalul Clinic de Urgență Profesor Dr. Agripa Ionescu, militar de 30 de ani, absolvent în 1998 al Institutului Medico-Militar și format ca rezident și specialist oftalmolog în clinica de oftalmologie a Spitalului Clinic de Urgență Militar Central sub bagheta directă a mentorului și maestrului meu, profesorul Benone Cârstocea. Dumnezeu să vă odihnească! Pentru că este fascinant, pentru că laserii au avut în oftalmologie prima utilizare și utilitate în medicină încă din 1964 și pentru că cel care m-a format, profesorul Cârstocea, a fost un pionier al utilizării laserilor în oftalmologia românească. M-a influențat, am avut de la cine să învăț, m-a interesat foarte mult domeniul și am constatat o zonă extrem de largă de utilizare a acestor echipamente înalt tehnologizate care acoperă atât partea diagnostică cât și cea terapeutică în oftalmologie. E o întrebare extrem de profană, ce avantaje aduce laserul unui pacient, pentru că primul lucru pe care trebuie să-l discutăm este ce suferință are pacientul. Sunt anumite patologii care au ca indicație terapeutică exclusiv utilizarea laserilor, dar și alte afecțiuni în care laserii prelungesc durata de funcționare sau starea funcțională a unui țesut. Ca să fiu mai precis, în retinopatia diabetică proliferativă, încă standardul de aur în abordarea terapeutică îl constituie panfotocoagularea laser. Aceasta presupune aplicarea de spoturi laser pe întreaga regiune a retinei, în afara arcadelor temporale superioară și inferioară, care delimitează o regiune centrală a retinei foarte importantă numită macula. Macula este ferită de tratamentul laser și, sigur, și o zonă în jurul nervului optic care nu trebuie să fie interesată de spoturile care ard retina. Tehnologia s-a modificat în ultimii ani și ca atare această ardere a întregii retine periferice, care trebuie să devină necrotică în cea mai mare parte a ei și să nu mai genereze factori de tip VEGF, factori care sunt elemente de creștere vasculară, generează neovase. Acești VEGF sunt cei care generează neovasele, vase de neoformație fără pereți proprii care se sparg, generează hemoragii în interiorul ochiului, care evident că împiedică vederea pacientului și care prin organizarea subsecventă duc la apariția fibrine, a aderențelor de retină, a rupturilor și dezlipirilor de retină tracțională, deci a unor complicații severe care pot duce la orbire. Bref, fotocoagularea laser implică distrugerea unui țesut care nu e foarte funcțional. Noi distrugem prin panfotocoagulare laser doar 14% din componenta funcțională a retinei, în ciuda unui număr aparent enorm de spoturi pe care le aplică. Tehnologia, spuneam, că s-a
s-a ameliorat în momentul de față lucrând cu durate de expunere mult mai mici, de 100 de milisecunde, ceea ce crește foarte bine tolerabilitatea pacientului și rapiditatea execuției unei sesiuni de fotocoagulare laser, apariția generatoarelor de multispot care implică aplicarea unui tipar predeterminat de spoturi pe anumite suprafețe pe care evident că ni le calculăm anterior intervenției, a dus la o distribuire și mai omogenă și mai uniformă și mai non-distructivă a spoturilor de laser asupra retinei. Deci eficiența acestui tip de abordare a panfotocoagulării a crescut, dar există în momentul de față și alte practici în abordarea neovaselor reprezentate de injecția cu agenți antifactori de creștere vasculară endoteliară, anti-VEGF, părerile fiind însă împărțite. Studiile clasice și nu presiunea industriei favorizează încă utilizarea laserului ca și atitudine de primă intenție în retinopatia diabetică proliferativă cu risc de complicații. Răspunsul este nu. Medicul este cel care se asigură că pacientul va fi protejat în timpul intervenției. Acest lucru se face prin filtrele existente pe sistemul prin care se livrează laserul, în general printr-un sistem de tip biomicroscop, dar energia laser poate fi livrată și prin oftalmoscopie indirect și prin endofibră în timpul chirurgiei vitro-retiniene și prin sonde de contact. Deci un element îl constituie filtrele care protejează de regulă medicul și personalul din jur, dar și pacientul, și celălalt element este corecta aplicarea spoturilor de laser, care urmează mereu o cale foarte bine definită. Există orice sistem laser, implică un laser helium-neon de marcaj, deci un laser țintă care creează o amprentă luminoasă, pe urma căreia se suprapune laserul terapeutic, care de regulă este verde, galben, roșu sau poate fi infraroșu. Însă, având o durată de expunere foarte scurtă și o viteză foarte mare de execuție, acel spot nu este vizibil și ca atare noi știm unde țintim prin poziționarea laserului țintă. Dacă o facem corect, atunci pacientul sigur că este ferit de a fi interesate zonele cele mai importante ale retinei, fovea, zona din centrul maculei și nervul optic cu vasele centrale din interiorul său. După intervenția laser, în general, nu există nicio restricție de activitate vizuală sau fizică a pacientului, cu excepția unui tip particular de laser care se încadrează în ceea ce se numește terapie fotodinamică. Nu se mai face în momentul de față în România, dar este încă disponibil la nivel global. Acest lucru implică injectarea unei substanțe fotosensibilizante în circulația sistemică a pacientului și iradierea cu o sursă de lumină laser de o lungime de undă undeva în domeniul roșu, la 689 de nanometri, cu o durată de expunere mare, care distruge selectiv doar vasele de sânge anormale de la nivelul coroidei, care s-au îmbibat cu acea substanță fotosensibilizantă.
Problema este că ulterior acestei intervenții, pacientul care a primit în prealabil substanța injectată sistemic trebuie să se ferească de soare câteva zile, să poarte ochelari de soare și să-și protejeze pielea și capul cu pălării, cu boruri mai largi. Dar este un tip particular de laser, e singura precauție pe care o recomandăm în aceste circumstanțe. Laserii în oftalmologie se regăsesc, așa cum menționam, atât în domeniul diagnostic cât și în terapeutic și se adresează atât segmentului anterior cât și celui posterior. În momentul de față folosim laser pentru tratamentul anexelor globului ocular și există chirurgia oculopalpebrală cu ajutorul laserului cu dioxid de carbon. Laserii sunt folosiți pentru a sculpta cornea și a corecta vicile de refracție și discutăm de laseri în domeniul femtosecundelor, de laserii cu excimeri pentru corecția chirurgicală a miopiei, hipermetropiei și astigmatismului, ba chiar și prezbiopiei. Discutăm de laser fotodisruptor care au rolul de a crea supape de presiune în interiorul irisului, iridotomii laser periferice sau deschideri în capsula posterioară sau anterioară a cristalinului, capsulotomii posterioare și anterioare. Laser fotodisruptor cu aplicații în polul posterior cu care putem dezobstrua ocluzii embolice ale arterelor derivate din artera centrală a retinei sau cu care putem drena hemoragiile retrohialoidiene. Vorbim de laser fotocoagulator care se adresează segmentului posterior și mai ales retinei, dar și formațiunilor retinocoroidiene, mai ales de tip tumoral. Vorbim de laseri fotocoagulatori în domeniul micropulsat care nu mai acționează prin efect fototermic, ci prin efect fototermostimulant care se adresează epitelului pigmentar retinian și implicit fotoreceptorilor adiacenți. Vorbim de laseri pentru tratamentul glaucomului care se adresează fie unghiului iridocornean prin diverse tipuri de efecte, fotocoagulant, fototermostimulant în emisie continuă, în emisie micropulsată, în stimularea exclusivă a melanocitelor trabeculare, laserii Selecta. Vorbim de laser cicloablativ care se adresează corpului ciliar pentru a regla secreția de umoare apoasă din corpul ciliar sau pentru a facilita drenajul umoral, scăzând astfel presiunea intraoculară. Și nici nu știu dacă am epuizat în aceste câteva cuvinte utilizările terapeutice ale laserilor. Vorbim de diagnostic, folosim laser mai ales în tomografia în coerență optică, o metodă de investigație imagistică absolut obligatorie în ultimii 15 ani în practica de zi cu zi, atât în domeniul patologiei retiniene cât și al glaucomului, care se bazează pe principiul interferometriei laser. Vorbim de asemenea de laser prin scanare oftalmoscopică în domeniul evaluării segmentului anterior, dar și a celui posterior. Deci iată o suită de aplicații ale laserilor în marea majoritate a subdomeniilor oftalmologiei care ne motivează să ne aplecăm cu interes asupra lor, să-i studiem și să încercăm să găsim tot mai multe utilizări cât mai eficiente pentru, evident, binele pacienților noștri. Experiența mea cu laserii pot spune că este destul de
îi utilizez în toate domeniile pe care le-am menționat anterior, ba chiar să fiu un pionier în anumite segmente. Prima emboliză transluminală cu laser YAG realizată în Europa s-a făcut în 2006 de către subsemnatul. De atunci am adunat un număr impresionant de cazuri de dezobstrucție de ram de arteră centrală a retinei, pe care le-am și publicat o parte dintre ele în articole de circulație internațională și până la acel moment erau doar două grupuri, un grup chinez și un grup american care publicaseră despre această intervenție, iar eu și colegii cu care m-am asociat am publicat în Europa această intervenție. De asemenea, cel puțin în România am realizat prima hialoidotomie laser de drenaj al hemoragiilor retrohialoidiene prin laser YAG fotodisruptor, undeva tot în anul 2006 și am peste 700 de cazuri tratate prin această metodă. Am avut șansa să utilizez primii laser micropulsații adevărat în zona de emisie de 810 nanometri. Încă din 2010-2011 am introdus în practica clinică și apoi am trecut acum 3-4 ani la laserii galbeni în domeniul micropulsat. Am realizat primele ciclofotocoagulări micropulsate, am realizat prima ciclofotocoagulare cu sonda G patentată de o anumită companie care produce acest tip de echipament. Am avut șansa să utilizez în premieră în țară laserul femtosecund VisuMax, care are docking cornean în anul 2010 și să practic astfel femtolasic în chirurgia refractivă laser a corneei. Am avut numeroase intervenții, asta însemnând mii de pacienți, mii de cazuri tratați prin diverse tehnici de fotocoagulare laser retiniană, focală, difuză, scatter, panfotocoagulare. Nu mai vorbesc de iridotomii, capsulotomii, trabeculoplastii, selective și non-selective. Am introdus de asemenea în România în 2010 iridoplastia laser periferică, o tehnică de remodelare a unghiului iridocornean prin plasarea unor spoturi periferice de laser fotocoagulator în emisie continuă. E o tehnică pe care am învățat-o chiar de la cel care a inventat-o, de la Robert Rich. Am asistat la un curs al acestuia în cadrul Academiei Americane de Oftalmologie în 2010 la Orlando și după ce am audiat cursul respectiv, am fost convins că este o intervenție utilă și o fac de ani de zile cu rezultate bune în cazuri evident selectate. Principalul impediment cu care ne confruntăm când vorbim despre laser este să ne menținem la zi cu achizițiile de echipamente, pentru că, așa cum se știe, investiția în cercetare este mare și, ca atare, aceste aparate sunt scumpe. Terapia laser nu este rambursată în sistemul public de cele mai multe ori, iar în sistem privat nu poți să practici niște prețuri care să fie prohibitive pentru pacient, pentru că multe din terapiile pe care le realizăm cu ajutorul laserilor nu sunt elective, nu se adresează doar unor pacienți care ar avea
un beneficiu oarecare sau și-ar dori să fie tratați și cu laser. Nu, sunt niște metode de tratament necesare și eficiente pentru cazuri bine determinate și sunt greu de susținut pentru niște calcule care să permită o amortizare relativ echilibrată a acestor echipamente. N-are rost să vorbesc despre prețurile lor, dar când vorbim despre ciclofotocoagularea laser în regim micropulsat, consumabilele sunt foarte scumpe. Când vorbim despre laseri în domeniul micropulsat pentru tratamentul trabeculului sau pentru tratamentul edemelor maculare de diverse etiologii, echipamentul în sine e foarte scump. Ideal ar fi să ne perfecționăm aceste echipamente prin achiziția unor sisteme video de captare, astfel încât tratamentul pe care îl aplicăm să poată fi vizualizat în scop didactic de către cei care asistă ca învățăcei în sesiunea respectivă de terapie. Deja există astfel de echipamente, dar costurile sunt foarte mari și ne limitează de multe ori. Sigur, ne dorim, au apărut echipamente care sunt autoghidate, echipamente care se bazează în momentul de față pe inteligența artificială și pe cartografieri preoperatorii ale pacienților cu crearea unui plan de intervenție în afara sesiunii respective și cu activarea intervenției fără a fi nevoie de prezența medicului ținând lentila sau coordonând pacientul. Sunt tot felul de echipamente tot mai promițătoare, dar ca să-ți faci o experiență cu acestea, evident că trebuie să le utilizezi. Câteodată sunt companii care le oferă în demo și acest lucru ne este util pentru că nu poți să devii experimentat, nu poți să înveți pe alții fără a avea propria ta experiență și nu poți să ți-o obții doar investind perpetu în toate tipurile de echipamente care există, pentru că e nesustenabil financiar la un moment dat această atitudine, această practică. Îmi doresc să reușesc să utilizez laserii femtosecundă în chirurgia invazivă a corneei, în domeniul transplantelor de cornee, mai ales ale celor lamelare, dar și ale celor perforante. Sper să ajung să utilizez acești laseri în zona chirurgiei de transplant a corneei. Îmi doresc să descoper noi algoritmi de tratament pentru chirurgia refractivă laser a corneei în diversele proceduri disponibile sau a altor proceduri care se întrevăd în perspectivă, vis-a-vis de presbiopie, vis-a-vis de keratoconus, de afecțiuni care încă au un spațiu mare de manevră în ceea ce înseamnă creșterea performanței, a succesului terapeutic. Îmi doresc laser și mai eficienți în domeniul chirurgiei glaucomului și îmi doresc sisteme de vizualizare tridimensionale coroborate acestor echipamente, astfel încât să putem să învățăm pe cei care ne asistă și tehnica de utilizare a laserilor în diversele subdomenii ale oftalmologiei să fie accesibilă multora dintre chirurgii oftalmologi. Vorbind despre laser, laser este un acronim și care se traduce prin lumină emisă prin emisie stimulată. Și mesajul pentru toți cei care urmăresc acest filmuleț în care vorbesc, îmi exprim interesul meu și dragostea față de această tehnologie, este să fie lumină.